Salutare lume, eu sunt Silviu. Eu sunt Florian. Acesta este episodul 5 din seria noastră Radio Sanas Multiplayer. În acest episod vom spune ce vom face noi în continuare pe contul de YouTube. Nu? Da. Vrei să începi tu? Începe tu, fiecare câte o idee. Ok, încep eu. Păi, eu azi, de exemplu, am făcut outro-ul pentru toate videoclipurile noastre care vor apărea de acum încolo. Dacă nu știu ce e un outro, vă spun eu imediat. Deci, un outro e opusul intro-ului, adică intro-ul apare la început și outro-ul apare la sfârșitul videoclipului. Deci, outro-ul e, cum să zic, o poză de fundal, în care sunt suprapuse mai multe poze, fiind cu o poză cu like, una cu comment și una cu subscribe. Și se poate pune și un videoclip anterior, dar deocamdată nu știu cum se poate face, dar o să încerc să aflu și poate vom face chestia asta. Da, și se mai poate adăuga o melodie pe fundal, iar eu am adăugat o melodie foarte interesantă, o melodie dubstep, ca să zic așa, într-un fel. O să vedeți outro-ul la finalul acestui videoclip. Ce căutăm pe aici? Eu îi vedem pe aia. Adică numai pe aia. Eu încă am wanted, adică și tu. Și ce? Păi și nu vezi câte polițai? Hai de capul meu, cum se de jos? Stai că îi zic salut. Salut. Da. Deci să ajută. Nu știu, am tastatura pe română, știi? Cum adică o ai pe română? Nu știu, mi se setează așa. Așa, în fine. Zici tu ceva nou despre cont? Că o să facem Serii la serii. Așa. niște anumite jocuri. De exemplu, la multiplayer, zi tu, la ce ne gândim? La Minecraft. Da, la Minecraft, da, în LAN, că pe multiplayer nu prea îmi place, nu? Da. Da. Facem noi cum ar veni un server, fac eu, și... Dacă veți vrea să intrați să jucați cu noi, o să fie o să încercăm să vă lăsăm în descriere Skype-ul, uite. Nu? Hai, eu luăm mașina asta. Bun. Da, și alte serie, ce ar mai fi, poate niște Counter-Strike. Da. Nu, merge în LAN? Mi se pare că nu merge. Sau merge. CSGO merge în LAN? Bă, se poate. CSGO? Nu, 1.6. Se poate. De ce nu? Vedem. Da. Și la single player-uri, jocul single player, ăsta, Florian va posta Far Cry 1. Da, astfel o să apare primul episod, dar nu prea e ieșit, îl pune mâine, nu? Mâine. Mâine sau... Nu se știe, că nu pot să promit nimica. Da. Deci Far Cry 1, ce ar mai fi? Scarface, poate. Da. Dacă te de jocul ăla Scarface, foarte interesant. Și mai vedem. Da, încă nu se știe, pardon, nu se știe ordine Da, dacă o să facem. da. Dar Florian, poate da. cu Iar Far Florian, Cry, zi tu. cu Far Cry sau Minecraft se poate mari șanse să iasă, dar cu Scarface, Poate după ce termină el Far Cry-ul. da. Da, iar Florian o să-mi dea mie contul și e-mail-ul, parola și e-mail-ul de la cont, ca să pot să uploadez și eu. Adică Eu mă gândeam, zi tu. Poate Silviu o să facă niște tutoriale. Tutoriale în sens de, nu știu, info-video sau ceva genul. Despre ce vom mai face noi pe canal. Da. Așa să filmez eu, nu cred. Nu știu, mai vedem.
toate la timpul lor. Da. Dar totuși, nu promitem nimic. Că na, nu suntem Dumnezeu. Ok. Mai vrei să spune ceva? Cam atât a fost. Ne pare Da. rău că nu a fost episodul acesta. Prea lung, prea interesant, dar Da. o Dar să mai că noi încercăm. suntem la început și trebuie să Creștem. vedem ce să e. Da. Sperăm să creștem încetișor, încetișor. Da. Și, na, eu făcând vloguri într-un fel, sau făceam de fapt, dacă o să avem un anumit număr de abonați, poate vom face un Q&A. Nu știu, nu promitem nimic. Deci, eu zic să încheiem aici. Da. Și cam atât a fost și pentru videoclipul de astăzi. Eu am fost Eu am Florian, fost Silviu, el a fost Silviu. el a fost Florian. Dacă v-a plăcut, dați un like, un coment și un subscribe și până data viitoare, noi doi vă spunem la revedere! Tsunami.